Gen, la cum ești preiul de la SMG, nu știu, te mișcai, săreai, că dacă sari, clar. A intrat cineva. A, de fapt, Suprem. Bă, Matrix, hai la chestie. Haide, bă, suntem 5 de 5! Ce n-ai Suntem 5 de 5! 5 de 5! Alu, bă, Bă, ce bă, faci? A, putem. Gata, gata. Hai, frate, că ne uităm toți la tine, toată nația României. Hai. Cu S-au tot, băgat ăștia. cu tot vrem ca tu să te știi. Ok. Da, Subscribe to Xobit. GG. Da. Dumnezeu să Țin să menționez că asta a fost a doua oară când am ajuns la memorii, bă, normal. putem zice că ai dezdiginat mouse-ul? Da. Atempturi vechi, atempturi vechi. Bă, tu ai avut noroc, nu ca Simi? Foai de viața mea și încă cât noroc. Cum să dai bucluc de acolo? Nu, Ero șpișta. Mă, atât am jucat. Bă, nu sunt prost rău. 3787, nice. Gata, GG.